vrei să pui mâna pe mine? Nu vrea, doamnă, cine să pună mâna pe mine ta? Du-te că tu ai pus mâna pe mine. Nu mă trage, fii atent. Du-te, mă, Mircea, că-ți dau palmă de nu te ești. Du-te, mă, Mircea, că-ți dau... Du-te, mă, Mircea, că-ți dau palmă de nu te ești. Tu de ce pui mâna de 100 de ori pe mine? De ce? De ce? De ce? Despre profesoara din imagini se spune că este extrem de exigentă. Profesorii spun că de mânia ei nu scapă nici elevii, nici profesorii și, după cum se poate vedea, nici polițiștii. Totdeauna. Început să mă jure, să mă facă toate felurile. Eu nu sunt violentă și știe toată lumea aici, că eu totdeauna m-am comportat... Nu, ea este invidioasă. Dar copiii sunt mari. Nici jurnaliștii nu au scăpat fără o corecție. Și tu să nu mai filmezi, ai înțeles? Să nu mai filmezi. Polițistul care nu a acceptat tratamentul profesoarei este cercetat în acest moment de superiorii lui. Purtătorul de cuvânt al poliției din Mureș spune totuși că, așa cum se vede și pe imagini, acesta a fost luat prin surprindere de profesoara temperamentală și a ripostat instinctiv. Dascălul, pe de altă parte, are probleme mari. La școală, colegii au de gând să se întâlnească într-un consiliu profesoral care are drept scop eliberarea ei din funcție, iar aceasta este doar prima